Familiile care au beneficiat de ajutor pentru încălzire fără a avea dreptul la această facilitate riscă amenzi în cuantum de 1000 de lei. Primarul Tudor Pendiuc informează că reprezentanții ai municipalității au efectuat 250 de anchete, fie la sesizare ori prin sondaj, în urma cărora au depistat 10 beneficiari de ajutor pentru încălzire care nu aveau acest drept. Au fost înregistrate 5.986 de cereri pentru energia termică, pentru gaze naturale 1751, iar pentru lemne, cărbun și combustibili petrolieri 63. În total 7800 de cereri. Urmare a anchetelor pe care le-am efectuat prin sondaj, la cerere, la sesizări, au fost descoperiți 10 beneficiari care au primit ajutor de încălzire necuvenit, întrucât declarațiile dumnealor nu au coincis cu realitatea. În acest caz au primit sancțiuni contravenționale cu amendă de 1000 de lei, deci 10 milioane de lei vechi. Așa spune ordonanța de urgență 15/2003. Sigur că dumneavoastră probabil mă veți întreba, dar care sunt cele 10 familii? Eu vă pot spune dintre ele, dar Chiță de la Ionela, Ilie Marin, Ghighilă Cristina, unii, mă fere să spun, unii sunt clienți de ai noștri obișnuiți în a nu-și plăti datoriile și aveau un comportament destul de necontribuabil. Anchetele la beneficiarii de ajutor pentru încălzire vor continua chiar dacă sezonul rece s-a încheiat, mai spune edilul șef.